Hai că mai jucăm Counter dacă e. Hai că Counter dacă e. Hai că gânduri dacă e. Hai să văd cum mă aud. Hai să văd cum mă aud. Hai să văd cum mă aud. Hai că mă aud bine. Să mor. Dar nu-și arată fața până dimineața. Până dimineața. Pe început de zile tare. Sunt mare domn, sare clubul în aer când răspund la telefon. Să vezi cum sar banii când mă coboară. Aoleu, mă apucă iar. Hai să văd cum se aude jocul gen. Stai că se aude jocul mai tare decât mine, gen wow. Hai că las așa. Trebuie la filtre aici și dăm ăsta puțin mai bam. Gata, acum mă bine să mor. Să mor. Hai că e bine. Așa mă, băi, intrăm la workshop și ne luăm... Uite frate, mi-am luat vac. Pe contul principal. Am cont la free acum. Stai așa, cum se numea? Config. Ceva, config generator sau ceva de genul. Și luai configurile de la cei mai ok player, gen cei mai buni playeri. Sau de la playerii tăi preferați. Eu să iau doar ținta și o să mai modific.
cred. Modificăm. Sper că e bună. Se obișnuiască puțin OBS-ul și calculatorul ăsta nou cu counter-ul. Asta, frate. Un picuț că... Mamă, dar îmi fuge mâna pe... Gen, îmi fuge mâna, auzi. Fuck. E ok. Uite, frații mei nu pot să dau, frate. Gata, frate, nu dai. View model. Bam. Right. Gun movement default ca să nu se mai miște arma când bam. Udul las un mov, ceva de genul, că e frumos move ăsta, nu știu de ce, dar mi se pare frumos. Bottom, team numbers off. Să las așa. Scale-ul îl las așa și îl dau puțin mai mare, cam așa. Ceva de genul, ca să văd toată harta. Mamă, cum se vede acum, frate, nu-mi place. Cred că l-au dat pe TV. Nu, computer monitor. Dau și ăsta ca să avem un match. Netgraph. Default. Bam. Da, radarul. Na, lasă-l așa. Și îl mai fac eu dată radarul.
Nu mai intră glonțul. Am înțeles. Hai că glonțul nu mai intră dacă e. Ok, deci merge so bine. Adică merge so bine. Gen, se vede so bine. Pe live se vede so bine. Mai are pixele alea, nu știu de ce. A, ba da, gata, știu de ce, pentru că gen placa mea video e de la FPS Max. Nu, o să-l las pe bară jos Max 0, FPS Max Menu 0 și e de la AMD și de asta. Wow. Bun. Hai pe un server să ne antrenăm puțin, că vreau să mă bag cu băieții. Scuze. Că am făcut chestia asta, că am dat peste microfon. Un picuț. Bă, o să-mi pun o chestie de asta acum, gen. Stai așa să-mi fac o chestie de asta mică, gen de radar, ca să nu vedeți pe unde sunt, că na, dacă intrați pe server sau chestii și fine, înțelegeți voi. Aha, cole. Yo, my fucking done. Să văd cum se vede de pe calculator. Hai că se vede bine, se vede ok, gen, e ok. E very, very good. Good. Glumeam, mă, n-am PC nou. Am PC-ul meu vechi. De asta am share de hoține frame-uri. Că dacă aveam de nou, vă dați seama că aveam so multe frame-uri, gen. So multe frame-uri chiar. Stai că nu mai găsesc. Ok. Bam. Nu asta, că asta am făcut-o eu, gen, pentru asta. Mai, dai cât rălăsă. Fucking done. Este bă, ce idee.
m-am născut... Nu. Când eram tânăr fecior... Fucking da, o să lăsăm așa ca să nu vedeți voi radarul. Alin. Voi sunteți băieți de aia de intră pe stream și îmi dau stream snipe. Mamă, ce s-a văzut? O secundiță, băieți, ca să nu vedeți nici pe ce server intru, pentru că voi sigur o să intrați după mine pe server. Pe ce server să intru eu de aici? Pe ăsta. Sorry, bro. Eu fucking done. Când intru pe server o să se blocheze puțin, gen. Because my network don't work very good, you know. Da, nu scopovi. Really rich. Gata, merge. Bun, bravo. Nu merge. Nu cred, 14 nu. Bravo. Mersi la fel. Oh, uite, ce faci, mă? Uite și eu pe aici, după 3 zile de bani. Un pic îți Mă băieți. pus dracu să înjur pe server. Și wow. Oh, shit. GG. Hai, care îți dau headshot să moară măta, mă. Încep iar ce mi-au iarbă. Ce fain era nuke-ul ăsta la început, mă. Așa, am să vedeți și voi. Bă, dar nu m-am uitat sigur dacă se vede pe altundeva numele serverului. Fuck. De prost sunt. Haide. Mea.
înțeles, până acum îi băteam pe băieți, acum ei mă dau mie blană. Îmi place mie să joc pe publice. Cabral. Poate se mișcă mai bine dacă... Fuck. Hai că tu aveai și armă încărcată și tot, dă-te. Mamă, ce spray de căcat am făcut. Cheamă Cabral, mă, pe el vine așa. Eu să zicem că, stai așa. Eu să zicem că-s la cutie, da? El iese. Cheamă Cabral, frate, pe el. Hai că nu ții cap dacă e, hai că nu ții cap dacă e. Așa că trebuie să mă obișnuiesc. Ați văzut, frate? Eu efectiv stăteam aici și el direct. Ale! Toți grămadă, frate. What? Stai! What? Ce? Băi! Mi s-au dus glanțele deasupra capului lui. Băi, deci nu pot, băi, nu. Palmiero, frate, el nu moare de la 3 hituri. Lui trebuie să-i dai 1 miliard de hituri. Câte hituri am de la băiatul ăla? Am 4 hituri, frate, la moment, dar el nu moare de la 3. Eu trebuie să-i dau cam neapărat ca să moară. Ei, monstru, strigăm Nico, ei, tata vostru. Să ies puțin de aici. Serios, chiar dau peste toate chestiile cu microfonul ăsta, frate. No. Ce vreau să fac? Să pun muzica.
Jamie vâtă, mă. Ne plimbăm prin pută, mă. Tot flex într-un bumă, vă. Mergem până la atât, mă. Da benzină la omul, vă. Te-am cu mare omul, bă. Să fiu sincer, tă, bă, bă. Ești o stranță, fă-mă, mă. Da pizda ta ți-e, bă, fă, fă. Pizda ta mi-e, fă, fă, bă. Snap și nu dur să mă râd. Bună pisică, fă, fă. Te-am pupa, hai zi-mă să. Îți dau eu un să mă să. Că n-am chef de tine, fă. Te las, vâtă, mă. Alright, stau în joc PUBG-ul mobile. Îți convins lanța pe online. Păi te văd pe offline. O scot și îmi zice oh my god. De-asta ziceam tocmai îmi dă și follow pe profile. Scorsării că stai chill, gâlă mă. Nu stau cu alta fătă mă. M-am prins pulă mă. Mă cheamă asta bură bă. Eu să zic dă-mă dă. Mă duc să ard o căbă. Dacă sigur o făcă. Am chelit un bărădă. Oh, vătă-mă, te pun, vătă-mă, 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 oh, vătă-mă, te pun, vătă-mă. Sper îmi dau dă-mă. Toți bălanii fac lăbă. Fac să se pe snăpă. Că ăla încă da. Vor să mă vadă gălă. Să lăbă, n-au bână, au